Așa. Bună și bine v-am regăsit la un nou episod de Minecraft. Da, oare ce lume era asta sau asta? Cred că asta. Dacă nu este asta, o să ieșim și o să intrăm înapoi pe cea. Asta e? Nu, e făcut? Save quit tot și tot. Era lume de zăpadă, da, single player. Da, aceasta este. Și am zis ca să terminăm casa și să facem un garaj lângă. Ce se întâmplă, doamne, aici? O fac pizza! O fac pizza! Da, iepuraș! Ce faci, mă? Da, am trebuit să omorâm aici. Da, trebuie să intrăm aici. Dar eu mai am, uite, ce ziceți să facem și un fel de terasă deasupra. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Da, aici va fi o terasă. Țâc. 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 Așa. Țâc. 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 Și aici să fie o măsuță. Așa, ia uitați, canapele și măsuță. Trebuie să mergem să dormim. Prima oară, haideți să vedem cum arată așa. Așa. Arate și drăguț. Vom pune și astea, uite așa. Da, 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 da. Da, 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 da.
și un acoperiș ca să arate drăguț și sper să vă placă. Da, chiar cred că o să vă placă. Nu știu, dar sper să vă placă și cred că o să vă placă. Pentru că sunteți toți care vă abonați, care sunteți abonați și vreți să vă abonați, sunteți prieteni cu mine. Toți. Vedeți cât de fain arată. Am avut dreptate. Cred că am avut dreptate pentru voi. Nu știu, pentru mine am avut dreptate. Știu că sunt acela că am avut dreptate pentru mine, dar am avut dreptate pentru mine. Și acum nu am nicio inspirație. Eu pur și simplu asta mi-a venit din cap să fac chestia asta. De acum încolo așa o să fac casele. Adică, ia uitați ce fain arată. Scuzați-mă că uit că trebuie să vorbesc cu voi. Scuzați-mă că nu vorbesc, tot nu-mi dau seama că trebuie să vorbesc cu voi. Și nu știu ce să mai zic. Abia aștept să merg la școală. Știu că sunt ciudat, dar mie îmi place școala. Știu că unora dintre voi nu le place școala, dar mie îmi place. Stați că nu știu ce am făcut, așa.
Așa, iar scuzați-vă că nu prea vorbesc, dar sunt foarte concentrată. Vă place? Nu știu dacă vă place, dar sper să vă placă. Și aici așa. Spargem astea 3. Facem aici. Și n-avem nevoie de asta, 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 avem nevoie de asta. Și de asta avem nevoie. N-avem nevoie de asta. Asta avem nevoie. Avem nevoie de asta. Aoleu, doamne meu. Gata. Avem nevoie de asta. Și luăm astea. Uite așa. Bătăi de cap. Și mai bine vom face uite așa, țuc, țuc. Țuc, țuc, țuc. Țuc. Vă luăm patul și le vom pune uite aici. Spargem astea. Țuc, țuc. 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 Așa, două. Arată super. Și luăm astea. Avem nevoie de lumină.
aici, cred. Da, de aici. Trebuie să luăm, uite, pressure plate. E. Și facem așa. Țuc. Nu e o pușcă. Cum este aici? Da. Așa, luăm pressure plate-urile. Face așa, uite. Mese. Bine, nu mese, masă. Este o masă foarte mare. Aici este și așa. Mai facem garajul? Nu mai facem garajul. Ok. Sa roz. Sa roz. Enter. Așa. Da. Și acesta a fost videoclipul. Sper că v-a plăcut și să nu uitați să dați un like, un subscribe și un share. Vă pupicesc și la revedere!